Upbox este singura comunitate globală de donații automate prin contracte inteligente pe rețeaua blockchain Polygon Matic. Vezi 10 avantaje și diferențe. 1. O singură donație de 15 USDT. 2. Donații automate direct în portofelul tău. 3. Avansare automată pe tablă. 4. Recomandare directă prin avansare pe tablă. 5. Reînscriere automate. 6. Sistem de tablă cu urmărire până la tablă rara. 7. O singură coadă globală pornind de la tablă Epic. 8. Sistem de feedback la primul nivel pentru a-ți spori recomandările directe. 9. Sistem de sponsorizare pentru a-ți dezvolta echipa. 10. Imutabil, transparent și 100% automatizat fără nicio intervenție umană. Bine ați venit la Upbox! Aveți vreo întrebare? Sau putem începe deja?